Ok, și salut și mi-am găsit nou video pe canal, sunt și eu din nou PUBG și hai să începem. Și vine varianta clasică, vom sări din avion, ui, și ne dă cu parașuta. Și dacă vă place, nu uitați să dați like și să vă abonați la canal. Și asta e ca o armă. Stai. Iuuu, boom! Mai e ceva pe aici? Oh. Dar am jucat și Free Fire. Și e prima oară când mă joc PUBG, dar pe Roblox. Headshot. Okay. Boom! Ce faci, mă, tu? Unde se duc? Wow, nu a fost omorât. Ok, hai să începem, hai să iau o rachetă. O priză de rachetă și bineînțeles ray gun. Hai ray gun-ul de încredere. Nu! Ok, să punem eu armele de încredere înapoi. Ui! Ok, și hai să începem bătălia, din nou. De crezi că te minți? Poți fugi, dar nu te poți ascunde, asta e partea asta. Asta, oh. Se pare că am picioare scurte, se pare. Stai, cine e acolo? Cine e? Gata, eu îl iau cu... Îmi este schema. Cu lopata. Uite-te. A, cine e gata, îl iau cu lopata. Bum. Sunt Spider-Man, iuhu. O, uite un ban, uite un ticălos. Nu, m-am mult. Dubla, nu știu cât. Ok, și să ne începem.
Batalha din avion. Cred că unde sunt bandiții aia. Au mici explozii, mă, ca într-un film de la Pro TV. Și... Oh. De unde este radio? Ok. Ok. Ok, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați like și să abonați la canal pe data viitoare. Pa, pa!